Arta trebuie să apropie, iar nu să depărteze. Să umple, iar nu să sape prăpăstii în bietele noastre spirite și așa destul de răscolite de întrebări. Cum te aștepta, operele sale stârneau destul de multe controverse, iar una dintre cele mai cunoscute, Pasăre în văzduh, a și stat la baza unui proces cu guvernul american. În octombrie 1926, piesa este cumpărată și adusă la New York de Edward Steichen pentru a fi expusă la Brummer Gallery în New York. Însă, la vamă este trecută drept obiect de fabricație și sunt aplicate taxele vamale aferente, care erau 40% din valoarea obiectului. Oricine ești, cel mai probabil ai auzit măcar o dată de Constantin Brâncuș sau poate chiar ai și vizitat operele sale din Târgu Jiu, cele create pentru a omagia Primul Război Mondial. Este fără doar și poate un geniu al sculpturii care a pavat drumul spre modernism în secolul trecut. Personal, eu nu sunt atât de mare fană sculptură, nu prea am rezonat niciodată cu genul ăsta de artă. Însă ce mă mișcă este modul de a gândi al unui artist, modul de a crea. Asta m-a făcut să vreau să explorez cum vedea Brâncuș arta, cum gândea, ce am putea să învățăm de la el. Așa că am ales să mă uit la Brâncuș dintr-un alt unghi, un pic mai diferit față de cel clasic de sculptor și geniu al sculpturii. Cum vedea el arta și creativitatea? Pe cine inspira? Cine îl inspira pe el? Și aici, când zic artă, mă refer atât la pictură cât și la sculptură, la arta la modul general. Mai ales că în cercurile sale de prieteni erau oameni precum Matisse, Picasso sau Modigliani. Nimic nu crește la umbra marilor copaci. O spunea chiar el după ce a lucrat cu Rodin, tatăl sculpturii moderne. Brâncuș a plecat pe jos din România în Franța. Ăsta ar trebui să fie un prim un prim sneak peek în viața lui. A plecat pe jos de la București la Paris, după ce banii pe care trebuia să-i primească pentru această călătorie nu au mai venit. Iar aici, creativii, cred că toți freelancerii, de fapt, rezonează cu chestia asta. Fusese comisionat să creeze bustul lui Carol Davila, pe care îl puteți admira și astăzi la Spitalul Militar. Urma să fie plătit în 2 tranșe, prima tranșă înainte de a începe lucrarea și a doua tranșă după ce era recepționat sculptura. În momentul în care a fost făcută recepția, comisia de la vremea aceea, care era alcătuită din oameni din armată, nu a fost chiar mulțumită de ceea ce făcuse Brâncuș. Voiau ceva mai flashy, mai... Na, știi cum e. Clasicul, hai să mai bolduim un pic, hai să mai punem aici ceva mai nu știu cum. Brâncuș n-a reacționat foarte drăguț și a fost foarte indignat că oamenii nu înțeleg viziunea artistului, așa că a plecat bufnind și nu și-a mai luat banii. Practic așa a început călătoria sa. Bineînțeles că n-a făcut drumul ăsta în 3 zile, ci s-a oprit în Munich, s-a oprit în Elveția, unde a mai și lucrat, a vizitat, a avut ocazia să observe și să vadă și alte opere de artă care nu erau disponibile în țară și-a lărgit orizonturile la propriu și la figurat. Ajuns în Paris, începe să fie ucenicul lui Rodin, însă nu rezistă foarte mult. După aproximativ o lună, pleacă pentru că nu era neapărat de acord cu modul de lucru al lui. Acesta avea diferiți asistenți care îi modelau lucrările, în timp ce Brâncuș prefera să fie el acolo hands-on, să participe și să-l modeleze cu propriile mâini. Pentru Brâncuș, rădăcinile sale românești au reprezentat un mare punct de inspirație. De asemenea, și poveștile și basmele din folclorul românesc. Arta tribală și africană i-a oferit un alt punct de vedere, dacă putem să spunem așa, asupra abstracției și formei. Alți artiști, precum Paul Gauguin și tehnica sa de sculptat în lemn, care emula calitatea pură a artei indigene tahitiene, l-au inspirat pe Brâncuș să experimenteze cu tehnici mai avangardiste, nu atât de clasice. Brâncuș n-a scos niciodată la iveală totuși sursele sale de inspirație, preferând să păstreze așa o aură de mister. Nu s-a identificat niciodată cu mișcările precum surrealism, dadaism, cubism, dar Brâncuș era prezent în cercurile avangardiste ale vremii și se conecta cu acei artiști. Spuneam la început că operele sale stârneau destul de multe controverse, iar una dintre
cele mai cunoscute, Pasăre în văzduh, a și stat la baza unui proces cu guvernul american. În octombrie 1926, piesa este cumpărată și adusă la New York de Edward Steichen pentru a fi expusă la Brummer Gallery, însă la vamă este trecută drept obiect de fabricație și sunt aplicate taxele vamale aferente, care erau 40% din valoarea obiectului. Acesta a fost un proces de lungă durată, însă cu ajutorul prietenilor lui, Steichen și Duchamp, reușește să câștige procesul cu guvernul american. Verdictul ăsta a contat enorm și nu doar pentru Brâncuș. A fost practic unul dintre primele momente în care legea americană a trebuit să recunoască oficial că arta abstractă este artă și nu doar un obiect de fabricație. Operele minimaliste ale lui Brâncuș sunt aclamate la nivel mondial, totul de la modul în care modela, de la materialele pe care le folosea, fie că era lemn, bronz, calcar, și până la modul lui individual de a se exprima în sculptură, l-au făcut să fie artistul pe care îl știm astăzi. I-au întărit poziția de lider avangardist. Cum spuneam, avea prietenii strânse cu Modigliani, despre care o să vorbim mai târziu, și cu Marcel Duchamp, un alt sculptor celebru al vremii. Una din operele foarte cunoscute ale lui Brâncuș este Măiastra. Însă ce cred că este mai puțin cunoscut este faptul că nu a existat o singură versiune, ci peste 20 timp de 4 decenii. Seria a început cu Măiastra, o pasăre magică mitologică din folclorul românesc. A fost creată în 1910 și încă semăna la momentul respectiv cu o pasăre, aducea cu o pasăre. Apoi, în timp, Măiastra a evoluat în pasărea aurie, pasărea galbenă și Pasăre în văzduh. Și poate îi zice, ok, bine, era el pasionat de creat păsări. Însă Brâncuș spunea că nu păsări sculptez, ci zborul. Nu cred că o să reușesc niciodată. Iubesc tot ceea ce se ridică. Partea foarte faină și pe care nu cred că o realizăm și recunosc că nici nu am realizat-o pentru că, nefiind pasionată de sculptură, nu m-a interesat neapărat. De fiecare dată când crea o nouă versiune, el petrecea luni de zile să șlefuiască și să redefinească forma și să ajungă la esența aia la care tot își dorea să ajungă. Și a reușit într-un final cu Pasăre în văzduh. Tematica constantă în viața lui era esența și căutarea esenței, ajungerea la esență. Iar asta este un lucru foarte similar cu un alt artist despre care am vorbit, Henri Matisse. Cei doi erau în același cercuri de prieteni, erau prieteni, însă nu putem să spunem cu exactitate dacă a fost Brâncuș, dacă s-a inspirat sau a fost inspirat de Matisse în această căutare. Dacă ar fi să facem o analogie cu noi și grupurile noastre de prieteni, atunci când ești în aceeași zonă, nu știu, ești creativ, ești în aceeași firmă, este foarte greu să nu fii inspirat de oamenii cu care ești în contact și prietenii tăi, pentru că e inevitabil. Vorbești cu oamenii aia, schimbi idei, îți vin idei în timp ce vorbești cu oamenii. Da, cred că e inevitabil. Chiar dacă acum suntem în alte vremuri, în care la un prom distanță ai o nouă operă de artă, ca asta, sau asta, sau asta, lucrul rămâne universal valabil. Felul în care tu vezi ceva, felul în care tu gândești ceva, felul în care tu crezi o anumită operă, este unic ție și va fi tot timpul. Experiențele tale, felul tău de a vedea lumea sunt unice și specifice ție, nu poate nimeni să le copieze. Și dacă vreodată să zicem că va reuși cineva să le copieze, se va simți. Guillermo del Toro spunea într-un interviu că I don't think any artist's duty is to dispense wisdom. I think our duty is to share experience. You know, I am no wiser than anybody. I may be even more foolish than most people because I dedicate myself to something completely impractical, which is telling stories. But what I can share with you is experience. This is how it feels to be us. This is how it feels to be me. From my point of view, when we speak of ourselves, we're not only doing self-portraiture, we're also creating a mirror for other people to say, this pain I hear in this song, this loss I hear in this poem is similar to mine.
Cu toții ne dorim să aparținem, să ne simțim mai puțin singuri, să nu ne simțim nebuni în ceea ce simțim. Și asta cred că se întâmplă doar în momentul în care ai curajul să fii tu, să te arăți tu. Ca om, ca și creativ, e o chestie general valabilă. Sincer, cred că ăsta este și modul în care vom reuși să trecem peste tot acest val enorm de AI slop. Pentru că oamenii se vor sătura la un moment dat să arate totul la fel. Dacă am fost de curând la mare și efectiv toată stațiunea avea aceleași pliante făcute cu AI, toată lumea. Și ok, poate că acolo, nu știu, poate nu interesează pe nimeni, dar eu cred că o să ne săturăm, să arătăm la fel, să fie totul la fel, o să ne întoarcem iar la unicitate. Vedem impactul pe care îl are alegerea de a te arăta și de a fi tu așa cum ești în filmele lui Christopher Nolan, de exemplu. Pentru mulți regizori, poate că el pare așa, ca un om care e un pic prea pasionat de filme, un pic nebun, însă oamenii iubesc ceea ce creează el. Fix felul în care alege să creeze filmele. Iubesc faptul că nu folosește CGI, deși poate ar fi mai simplu sau mai ieftin. Iubesc faptul că folosește efecte practice. Iubesc faptul că filmează pe o rolă de film de 70 de milimetri. Iubesc că, într-o lume ultra digitalizată, el se opune și alege calea analog și îi iese de minune. Și acum o să zici, ok, bine, dar ce legătură are un sculptor din Gorj cu Nolan și cu Toro? Însă exact asta făcea și Brâncuș cu un secol înainte. Refuza să lucreze ca oricine altcineva. Refuza CGI-ul vremii, căturnătoriile cu zeci de asistenți, așa cum lucra Rodin. Insista să sculpteze cu propriile mâini și să-și exprime creativitatea și viziunea lui el însuși. Chiar dacă asta îi lua ani întregi și chiar dacă era o muncă absolut migăloasă. Autenticitatea, la fel ca la Nolan, nu s-a demodat, din contră, s-a păstrat. A reușit să creeze ceva relevant și un secol mai târziu. Și poate ăsta este secretul. Îl menționam mai devreme pe Modigliani. Acesta a fost un pictor și sculptor italian care era recunoscut pentru portretele sale cu gâturi și fețe alungite. Arta lui nu a fost primită cu mare interes în timpul vieții, ci mai degrabă după ce a murit. Din păcate, asta e o tragedie prin care mulți artiști trec și a și fost comparat cu Van Gogh în ideea asta. Se muta la Paris în 1906, iar până în 1912 deja expunea sculpturi la salonul de toamnă. Inițial se vedea ca un sculptor mai degrabă decât un pictor și a și fost încurajat să continue după ce un dealer de artă tânăr i-a făcut cunoștință cu Brâncuș. A fost învățăcerul lui timp de un an și, la un moment dat, după ce a avut o serie de sculpturi expuse, a renunțat la sculptură și a decis că o să se reîntoarcă la pasiunea lui, arta și pictatul în ulei. Mișcarea asta a fost cumva făcută și din nevoie, pentru că era din ce în ce mai greu să găsească materiale de sculptură în perioada războiului, dar și pentru că condiția lui fizică nu prea îi permitea să mai sculpteze. A și murit, din păcate, la 35 de ani de tuberculoză și a avut o viață scufundată în alcool și în hașiș. În 2010, sculptura sa Tet devine a treia cea mai scumpă sculptură vândută vreodată. Deși a revenit la pictura în ulei, nu a renunțat și nu a uitat ceea ce a învățat de la Brâncuș și a aplicat în continuare aceste învățăminte. De exemplu, pictura Jean Hébuterne with Yellow Sweater are proporții alungite, are o față ca o mască și contururi fine, preluate din anii de lucru ca și sculptor. Inclusiv tehnica de pictură a fost influențată de sculptură. S-a observat că a aplicat tușe de vopsea groase și folosind mișcări rapide, asemenea unei dalte care sculptează în piatră. Nu puteam să închei videoul ăsta fără să aduc în discuție și o parte foarte importantă din viața lui, și anume relația sa cu femeile. Pentru că femeile l-au ajutat să creeze o mare parte din operele foarte cunoscute pe care le îndrăgim și astăzi. Îi plăceau foarte mult femeile, mai ales dacă erau aristocrate și foarte tinere. Însă nu sunt aici să vorbesc despre viața lui amoroasă, deși ar fi destul de juicy. Ce vreau să punctez este faptul că fix din relațiile acestea interumane au ieșit niște opere atât de frumoase și timeless. Practic,
Prin oameni, arta rămâne vie și se perpetuează. O să menționez doar câteva din cele mai cunoscute și o să încep, bineînțeles, cu doamna Pogani, a cărei muză a fost Margit Pogani, o pictoriță de origine maghiară. Aceasta a venit inițial în atelierul lui să pozeze pentru o sculptură și de aici a început o relație romantică. Așa s-a născut doamna Pogani cu ai săi ochi mari. O altă poveste de iubire este cea cu o tânără americană de origini irlandeze, care l-a și cerut de soț, însă a refuzat-o, Eileen Lane, care a dus la opera cu același nume. Prințesa X a apărut după o iubire tumultoasă cu o femeie de viță nobilă, Marie Bonaparte, moștenitoarea unei averi impresionante și o femeie foarte importantă din viața aristocrată a Parisului. Inițial, aceasta a mers în atelierul lui ca să-i pozeze pentru o sculptură și de aici a luat naștere povestea lor de dragoste. Pare că avea un tipar, domnul Brâncuș. Ca și fun fact, așa, că trebuie să intrăm un pic și în detaliile juicy, după ce cei doi s-au despărțit, Marie Bonaparte a fost împreună cu Sigmund Freud. Prințesa X nu a fost primită chiar cu brațele deschise. A fost expusă la Grand Palais de Paris, iar inițial organizatorii au cerut să o retragă pentru că semăna prea mult cu un falus. Însă mai târziu, opera a fost, bineînțeles, apreciată la adevărata ei valoare. În articolul Adevărul puteți să găsiți toată povestea lui Brâncuș cu femeile din viața lui. Acolo o să găsiți toate detaliile juicy. O să las pe undeva pe aici articolul. Deci, în încheiere, ce lecții rămân cu noi? 1. Urmează drumul tău. Va fi foarte greu să fii pe drumul tău la umbra altuia. 2. Simplitatea potențează arta. 3. Arta evoluează mereu. S-ar putea ca ceea ce ai creat acum și îți place să nu-ți mai placă peste ani de zile și este perfect normal. Nu înseamnă că ceea ce ai făcut tu atunci era urât, ci pur și simplu că ai evoluat. 4. Nu încerca să te modelezi după alți oameni, fii tu. Și 5. Învață și inspiră-te de la oamenii din jurul tău. Recunosc că a fost interesant să fac acest deep dive, mai ales că a fost deep dive în viața unui om și a unui artist cu care nu rezonez sau credeam că nu rezonez deloc, pentru că nu rezonez cu sculptura. Însă dacă dau la o parte acest mediu de lucru, am rezonat destul de mult și am realizat că am avut ce să învăț și am ce să învăț de la el. Și tocmai pentru că am aplicat unul din punctele acestea, am reușit să aflu niște lucruri noi care cred că o să mă ajute și pe mine și sper că o să vă ajute și pe voi pe viitor. Sunt curioasă, tu ce părere ai despre Brâncuș și despre sculptură în general? Mi-ar plăcea să aflu părerea ta în comentarii. Eu sunt Alexandra, iar până data viitoare în Șezătoarea Creativă, ai grijă de tine și de creativitatea ta. Bye! Oh, mother, this took 17 hours.